Eu am aflat că el vine, mă rog, o să-l aducă, dar am primit telefoane din lumea din Hollywood, de fapt, care știau deja care e situația și vreau să știu dacă sunt în spital, dacă pot să-l ajut cu ceva. Și am sunat la sala de urgență, doctorii au zis că, mă rog, situația e disperată și nu are șanse foarte mult, așa că n-a fost foarte mult de făcut. Alexandru Mărmureanu, Dr. M, cum îi se spune în Los Angeles, e unul dintre cei mai respectați chirurgi cardiologi din această parte a Americii. Era de serviciu la UCLA în dimineața de 25 iunie 2009, când Michael Jackson a fost adus cu ambulanța. Medicul român e convins și astăzi că megastarul era deja mort când a ajuns la spital, din cauza unei greșeli pe care a făcut-o doctorul său personal. El a primit un somnifer foarte puternic, dar acel somnifer care l-a primit, el primise de ani de zile, aceeași doză. Din păcate, el a luat alte medicamente, care doza s-a acumulat și în momentul în care această doză se adaugă una peste alta, pacientul nu mai poate respira. Și astfel a devenit el unul dintre puținii oameni care l-au văzut pe Michael Jackson pe patul de moarte și singurul român care și-a putut lua atunci rămas bun de la cel mai mare star al lumii. Apoi s-a întors la munca lui, care îl solicită într-un ritm infernal. De 25 de ani, de când a plecat din România direct în America, viața lui Alexandru Mărmureanu e veșnic contra cronometru, împărțit între cele 6 spitale unde operează și cele 600 de cazuri pe an. De aceea, nici când ajunge seara târziu acasă, nu se relaxează. Are un mic birou improvizat, cu 2 asistente și 2 calculatoare, care îl țin în permanență conectat la activitatea din spitale. Uneori de aici oferă și consultații online și își programează operațiile pentru a doua zi. Dincolo de fereastra apartamentului său, pe cel mai faimos bulevard din Los Angeles, orașul încă trepidează, iar el privește detașat lumea de sus. În fața blocului său, pe trotuar, sunt înșirate câteva din stelele de la Hollywood, iar câteva din vedetele care au primit aceste stele zâmbesc din fotografii și în casa lui. Sunt prietenii săi cu care a luat de multe ori masa la petreceri private, rezervate doar marilor vedete. Fac foarte multe charity work, de exemplu Jack Nicholson, Sean Penn, am fost la un event cu Spielberg, Tom Hanks. Dar pentru că legea nu îi permite să dezvăluie secrete profesionale, nu ne poate spune câți dintre ei au fost și pacienți. Un singur lucru ne poate confirma. La Hollywood, multă lume are nevoie de un doctor care repară inimi. Mai obosesc și, cum zic americanii, you break some hearts, you fix some hearts. Inimi se rup, inimile le repare așa. Ei mai fall in love, mai se îndrăgostesc. Mă sună pentru advice, pentru sfaturi. Și în final ajung prieteni, pentru că, spune doctorul Mărmureanu, Los Angeles e de fapt un sat mic unde toată lumea cunoaște pe toată lumea. Partenerul meu de tenis este Bill Gates, am jucat împreună, am câștigat 2 turnee. Joacă foarte bine tenis și băiat foarte drăguț. Și cine a câștigat? Nu am câștigat turneul, am jucat dublu. Aha. Deci un dublu român-american. Cum a ajuns el aici? N-a avut încotro, spune doctorul Mărmureanu. În America, ori ești cel mai bun, ori ești nimic. Iar el, pentru asta a venit aici. L-a ajutat mult și școala foarte bună de medicină din România, dar și spiritul său de învingător. În 1990, când a hotărât să plece din țară, a știut că are doar 2 posibilități. Te adaptezi sau mori, sau te pierzi. Deci ăsta e sistemul american. El a reușit să se adapteze din mers. S-a specializat într-un domeniu foarte apreciat în lumea medicală americană, într-un oraș în care nu duce niciodată lipsă de pacienți. Eu fac foarte multă traumă, lume care se împușcă unii pe alții în piept, în inimă, deci operez, accidente de mașini, rupturi de aortă. Când nu e în sala de operație, e în misiuni umanitare, în zone sărace ale lumii sau în locuri măcinate de război. Când nu e în misiune, e la baluri de caritate alături de vedete de la Hollywood. Când nu e la petreceri, e la curse de mașini, pe pârtia de schi sau pe vase de croazieră. O viață trepidantă, spectaculoasă, incitantă. Doctorul Mărmureanu a fost parcă născut să trăiască așa, iar el și-a dat seama la timp că în țara în care s-a născut n-ar fi putut trăi niciodată așa.